O mașină pe care recunosc că foarte mult timp pur și simplu nu am înțeles-o. Este ceea ce ne face pe noi pasionații să tremurăm de plăcere. Cutia asta nu se simte ca una cu convertizor de cuplu atunci când mergi cu ea în modul sport. Poți să o faci să supravireze dacă dezactivezi controlul tracțiunii. Mașina asta mi se pare best buy în gama Mercedes-Benz GLE. Ce caută oamenii la un AMG? Pentru 90% dintre oameni, dintre șoferii din România, mașina asta poate să facă multe chestii peste nivelul lor de îndemânare. Bine ați venit în Alpi! Nu suntem în Alpi, suntem în România, suntem pe Transbucegi. Am dat o fugă astăzi până aici ca să filmez o mașină specială, să filmez primul GLE AMG pe care l-am condus eu vreodată. Acum nu foarte mult timp vă vorbeam despre istoria lui GLE, vă vorbeam despre începuturile segmentului de SUV-uri premium, care într-adevăr își au originile în 1997, atunci când Mercedes-Benz, vizionari care sunt ei, au lansat M-Class. De atunci au venit vreo 3 generații, am avut W163, 164, 166 și acum suntem la a 4-a generație C167, care a primit un facelift anul trecut, undeva în aprilie, dacă mi-aduc eu bine aminte. Da, aproape un an jumate până am ajuns și eu să conduc mașina asta. Asta e viața. Aparent, dacă nu mă grăbeam să o prezint, Mercedes-Benz deja testează încă un facelift pentru C167, care probabil va fi lansat la nici măcar 2 ani de la primul facelift. Nu este neapărat ceva nou, în industrie se poartă lucruri de genul acesta. Un exemplu clar este Mini, de exemplu, care a făcut vreo 3 facelift-uri la penultima versiune a modelului său. Au mai fost și alte mașini care au primit mai mult de un facelift într-un ciclu de producție. Altele au avut un număr de ani mai mic de producție și așa mai departe. Deci, GLE-ul pe care îl vedeți lângă mine este primul facelift al lui C167. Iar astăzi vom vorbi despre tot ce s-a schimbat pe această mașină. O vom conduce, vom vedea cum se descurcă o mașină cu sigla AMG pe ea pe o sesiune de... pe mai multe tipuri de drumuri. Nu o să merg aici pe Transbucești foarte tare cu ea, pentru că încă mai trebuie să-mi adun gândurile cu ea și nu e o mașină care se pretează la mers agresiv pe astfel de drumuri înguste, cum era, de exemplu, cazul cu Civicul Type R pe care l-am filmat aici, dar acela era cu vreo 30 cm mai îngust decât mașina aceasta și credeți-mă, poate că 30 cm nu par mult în aceste condiții, dar aici, pe un drum foarte îngust, fac diferența. Asta vom discuta astăzi, despre GLE-ul facelift. O să vă ghidez în a desluși modificările de pe el, pentru că dacă vă uitați atent o să observați că sunt diferențe foarte mici, iarăși în linie cu alți producători, ce fac alți producători, pentru că dacă un produs se vinde, de ce să schimbi rețeta? Dar înainte să începem, nu uitați de șepcile cu și despre mașini, să verificați secțiunea de descriere a acestui clip, unde aveți promoții, aveți link către grupul de WhatsApp al comunității cu și despre mașini, unde puteți să intrați să discutăm. Dacă vreți șapcă, intrați acolo și îmi scrieți și vă contactez eu. Puteți să vă certați cu alți membri ai comunității pe anumite subiecte în limita bunului simț, pentru că dacă se exagerează, se închide accesul. Putem să discutăm despre absolut orice, aveți acces să vedeți din timp ce testez eu în timp real, puteți să veniți cu mine să vedeți mașinile și așa mai departe. Deci vă invit să intrați acolo, vă invit să folosiți codurile de reducere din descriere și nu în ultimul rând, vă invit să dați subscribe, pentru că poezia zice așa: peste 70% dintre voi nu sunteți abonați ai canalului și asta îmi dăunează foarte mult. Cu cât suntem mai mulți abonați aici pe canal, nu doar urmăritori, cu atât avem șanse să fim luați mai mult în seamă. Deci, dacă vă plac recenziile mele, dați și un subscribe. Gata, hai să începem să vorbim despre noul GLE. Conducem un model AMG, deci știți care e regula, nu? Să facem o lansare. Au zburat chestii pe aici prin mașină. Teoretic ce ați văzut a durat 5 secunde. Pentru că suntem până la urmă la bordul lui Mercedes-Benz. Nu, am greșit. Pentru că suntem la bordul lui Mercedes-Benz GLE 53 AMG. O mașină
pe care recunosc că foarte mult timp pur și simplu nu am înțeles-o. Dar ce e atât de greu de înțeles când faci asta? Nu e nimic greu de înțeles, nu? Este ceea ce ne face pe noi pasionații să tremurăm de plăcere. Sunetul unui motor așa cum trebuie. Și nu numai asta, nu numai sunetul face parte din experiență, ci și modul în care o mașină se conduce. Și trebuie să recunosc încă o dată faptul că am căzut pradă propriilor mele prejudecăți. Pentru că foarte mult timp am început să văd pe stradă din ce în ce mai multe mașini cu această emblemă 53 AMG. Și de foarte multe ori am crezut că oamenii care își cumpără astfel de mașini vor să pară ceea ce nu sunt. Și recunosc că i-am judecat foarte aspru. Spuneam și prietenilor, bă, dacă vrei să-ți iei un AMG, trebuie neapărat să-ți iei 63. Nu mi-am schimbat foarte puternic părerea. În continuare cred că dacă vrei un AMG adevărat, trebuie să-ți iei versiunea 63, pentru că vine cu V8, vine cu mai multe diferențe. Nu e vorba doar de motor, e și transmisia diferită. Sunt multe chestii de nuanță foarte diferite. Dar după experiența cu mașina asta, am înțeles, într-un final, de ce este atât de populară. Și bineînțeles, astăzi vreau să vorbesc despre asta și cu voi. Scuze, am uitat că am camerele pornite. Hai să vorbim despre GLE 53 AMG. Hai să vorbim despre GLE 53 facelift per total. Mașina asta vine acum cu niște motorizări subtil modificate pe toată gama. Nu o să vorbesc despre toate, n-are rost, sunt foarte multe opțiuni. Toate sunt hibridizate, deci cel puțin mild hybrid, dar multe sunt și plug-in. Și găsești chiar și diesel plug-in și găsești chiar și motoare de 2 litri, atât pe benzină cât și pe motorină. Dar azi o să ne concentrăm pe acest model, pe GLE 53 AMG, care folosește un motor de 6 cilindri în linie sub capotă, 2,9 litri, bineînțeles, supraalimentat și hibridizat, cu un starter generator pe steroizi de vreo 20 de kW, de 20 de cai putere, pardon. În total, mașina se poate baza pe 435 de cai și 560 Nm cuplu, un plus, așa cum vă spuneam și mai devreme, de 40 Nm comparativ cu versiunea pre-facelift. Și, repet, inițial am subestimat mașina asta și îmi pare rău că am făcut-o. Am spus că nu e un AMG adevărat, dar să știți că se conduce nu că bine, foarte bine și motorul chiar m-a impresionat. Resursele sunt toate transmise către cele 4 roți prin intermediul sistemului de tracțiune integrală Formatic Plus, cu ajutorul unei cutii de viteze cu 9 rapoarte, cu convertizor de cuplu. Și aici am avut prima revelație. Cutia asta nu se simte ca una cu convertizor de cuplu atunci când mergi cu ea în modul sport. M-a surprins cât de brutale pot fi schimburile, cât de brutale pot fi retrogradările, nu numai în sus, deci schimburile nu numai în sus, ci și în jos. M-a surprins din foarte multe puncte de vedere, mai ales, repet, în modul sport. În modul confort am simțit uneori niște ezitări care cred că au de-a face și cu ISG-ul de la bord, dar per total se comportă foarte bine. Asta a fost prima surpriză. A doua surpriză a fost caracterul motorului, repet. Și mai ales sunetul. Sunetul și pocniturile pe care le faci atunci când mergi ceva mai tare și, bineînțeles, deschizi evapoarea.
Aici am schimbat de prea devreme. Dar este super responsive pe modul manual cutia. În viraje simți un pic greutatea mașinii, e grea, are 2,3 tone. E la fel de grea ca rivalii săi cu V8 din acest segment. Dar suspensia pneumatică, care vine în standard pe 53 AMG, își face treaba foarte bine și te ține sub control. Mai mult decât atât, dacă vrei, poți să-ți cumperi pe mașina asta un sistem cu bilete antiruliu active, care să anuleze și mai mult din ruliu. Noi nu-l avem, dar mașina, pentru dimensiunile ei, se ține foarte bine pe viraje. Și da, ați auzit evacuarea. Se aude surprinzător de bine. Și trebuie să recunosc că până când am mers cu mașina asta, am crezut întotdeauna, când vedeam cât în 53 AMG pe la piața Constituției, de exemplu, unde se adună băieții seara și vedeam că o mai turează, credeam că au modificat evacuarea ei să se audă mai tare. Nu, asta e evacuarea stock, care se aude foarte bine de afară. Din interior, fiind mașina foarte bine izolată fonic, nu prea o să o auzi, dar se aude destul de pregnant de afară, ceea ce, na. Și din când în când o să mai auzi și niște pocnituri, pac-pac. Absolut genial. Nu mă așteptam la treaba asta de la un AMG Vanilla, să-i spunem, sau AMG Light. Și dacă trecem mașina în modul confort, pentru că fiind un model AMG, avem butoanele clasice AMG pe volan, de care v-am vorbit deja, din care poți să reglezi lucrurile. Eu o să păstrez întotdeauna evacuarea deschisă, că îmi place să o aud cât de cât. Dacă duci în modul confort, lucrurile se calmează. Mașina merge foarte lean, n-ai niciun fel de problemă cu chestia asta și absorbe imperfecțiunile foarte, foarte ușor. Toate imperfecțiunile din asfalt. Devine o mașină super confortabilă și o mașină super docilă. Și am testat-o și prin oraș și, repet, este super ok de exploatat zilnic. Dacă e închis și evacuarea, nu mai auzi absolut nimic la interior. Și asta poate să-ți dea un pic de gândit și de bănuit, pentru că unii oameni nu se așteaptă ca un AMG să fie atât de docil în foarte multe momente, da? Și servodirecția a devenit foarte ușoară. Mi se pare că și pedala de frână și-a schimbat un pic punctul de inflexiune de activare. Totul este mult mai calm în momentul în care treci în modul confort. Și face parte din, cum spuneam, face parte din spiritul AMG-urilor. Asta observ la foarte multe modele de performanță și din segmentul ăsta, dar și din alte segmente. Observ faptul că au acest caracter dual. Eu, datorită relației mele mai apropiate cu BMW din trecut, am observat asta prima oară pe modelele M, adevărate, nu M Light. Aveau această dualitate foarte interesantă. Poți să mergi cu un M5 în fiecare zi dacă vrei, pentru că e destul de confortabil. Nu e la fel de confortabil ca un Seria 5, e destul de confortabil și în același timp cu mașina poți să mergi și pe circuit. Asta se întâmplă și cu modelele AMG. Când vrei să mergi tare, poți să mergi tare, dar dacă vrei să mergi absolut relaxat, nu te oprește nimic să faci chestia asta. Și da, încă o dată spun, m-a surprins mașina asta, nu mă așteptam să se comporte atât de bine. Își ține ruliul sub control destul de bine, poți să o faci să supravireze dacă dezactivezi controlul tracțiunii, puntea spate o să iasă de pe trasa ideală destul de ușor. Servodirecția este super rapidă și super precisă, face fix ceea ce te-ai așteptat de la ea. Cutia și în modul normal și în modul sport răspunde perfect la inputul tău. Și nu știu ce poți să vrei mai mult, sincer. De asta, în momentul de față, înțeleg oamenii care își aleg această mașină. Înainte să trecem la concluzii și la rivali, trebuie să vorbim puțin și despre consum, altă chestie care m-a surprins. Prin oraș am văzut un consum de în jur de 14. Nu mi se pare mult absolut deloc. Dacă abuzezi mașina un pic, ajunge să spunem la 15-16, ceea ce mi se pare absolut wow, sincer, pentru ce nivel de performanță ai. Apoi, pe DN am văzut un consum de în jur de 7,5. Super ok, din punctul meu de vedere e consum de Giulietta aproape. Iar pe autostradă am văzut un consum de în jur de 10 la 130 de km pe oră. Iarăși, super ok din punctul meu de vedere. Nu mă așteptam să fie atât de eficientă mașina asta, care pe parcursul celor 3 zile cât am testat-o eu, a avut un consum mix de undeva la 14. Mi-arată mie cu computerul de bord. Cu tot cu abuzul din pădure pe care l-ați văzut acum, mi se pare fascinant și e unul dintre avantajele pe care le are mașina asta comparativ cu rivalii, pentru că o să vorbim de rivali imediat. Știu, o să spuneți că, domnule, când îți iei un model de performanță nu te interesează consumul în mod special. Adevărat, te interesează însă autonomia. Cu mașina asta am scos lejer peste 400 de km autonomie, ceea ce la alte modele din segmentul ăsta s-ar putea să fie o provocare, pentru că au V8-uri mult mai însetate.
noul GLE, e mai mult vechiul GLE. Vă spuneam deja, Mercedes-Benz lucrează la încă o versiune a acestei mașini pe care o să o vedem cel mai probabil anul viitor. Deci acesta va fi un model destul de rar. Bine, nu știm cât va fi păstrat în producție acest model C167, chiar și cu al doilea facelift, posibil să fie și acela păstrat vreo 2 ani în producție și apoi să fie înlocuit complet. Ideea este că mașina aceasta s-a dovedit a fi un succes nesperat pentru Mercedes-Benz încă de la M-Class încoace. Oamenii își doresc foarte mult o astfel de mașină și v-am explicat în clipul cu istoria lui GLE, respectiv ML, cam cum au evoluat lucrurile de-a lungul timpului, cum Mercedes-Benz își dorea foarte mult să ofere o mașină. Când au început să facă SUV-uri, s-au gândit că oamenii vor mașini de off-road, după aia și-au dat seama că oamenii de fapt vor mașini confortabile și care să consume puțin și s-a schimbat paradigma și iată cum am ajuns în ziua de azi ca 90% dintre mașinile vândute să fie crossover de toate felurile și sedanurile pe care le iubim noi foarte mult sau hatch-urile să intre într-un cont de umbră și chiar să fie scoase din producție. Odihnească-se în pace Fiesta, odihnească-se în pace Megane, Hatch și așa mai departe. Bun! Ce s-a schimbat pe mașina asta? Păi au fost operate niște modificări foarte subtile în partea frontală. Noi aici avem un model AMG, dar nu este 63 AMG, este 53 AMG. Pentru că de ceva timp Mercedes-Benz a introdus și câteva versiuni mai diluate pentru divizia sa de performanță din Affalterbach. Adică mașina asta are un 6 cilindri sub capotă, nu are un V8. 63 ori în continuare folosește V8 și la fel ca tot restul gamei a fost electrificată și versiunea aceasta 53 AMG. Practic ai două versiuni de 53 AMG, mare atenție, pentru că există versiunea asta mild hybrid cu 435 de cai și 560 de Nm, cu 40 mai mult decât versiunea anterioară, datorită unor modificări operate la nivel de turbină, conform celor de la Mercedes-Benz, în timp ce în gamă vei mai găsi și Mercedes AMG 53 Hybrid, care este un plug-in hybrid cu undeva la 544 de cai putere, o baterie la bord, bineînțeles, pentru autonomie pur electrică și care este mai rapidă cu 0,3 secunde comparativ cu mașina asta. Face 100 în 4,7 secunde, mașina asta face 100 în 5 secunde, iarăși la rândul ei mai rapidă cu 0,3 secunde decât modelul pre-facelift. Deci avem un model AMG, nu avem un pachet AMG Line la exterior. Apropo, pe versiunile GLE cu pe facelift vei primi pachetul AMG Line la exterior în standard, pe GLE-ul normal nu. Pentru că e un model AMG, avem grila panamericană aici în partea din față cu aceste bare cromate verticale, avem bara frontală din partea de jos foarte, foarte agresivă, da? Avem și pachetul AMG Night, adică avem elemente în negru lucios în partea din față, aici în jurul geamurilor, geamuri cu tentă închisă pe spate și lunetă și cam atât. De asta așa poți să diferențiezi un model AMG de restul. Mai ai, bineînțeles, sigla de aici de pe aripi, care pe versiunile 63 AMG include și V8, aici avem doar Turbo 4MATIC Plus, o siglă pe care o vei găsi până și pe A45 AMG, pentru că sunt foarte multe modele diluate în momentul de față, da? Avem praguri AMG, avem foarte multe elemente care fac mașina un pic mai agresivă și tocmai din cauza acestora, personal, aș fi vrut ca jantele să fie ceva mai mari. Noi pe mașina asta avem 20, poți să-ți cumperi și 21, poți să urci până la 22 pe versiunea GLE 63. Nu sunt jante mici, nu mă înțelegeți greșit, numai că mașina este foarte masivă, cu aceste extensii pe pe aripile spate, se vede cel mai mult, avem niște extensii aici, da? Cu ele, roțile par un pic prea mult băgate înăuntru și de la spate mașina pare un pic supradimensionată pentru dimensiunile roților. Eu aș recomanda să mergeți măcar pe un 21 dacă vă luați un model AMG. În spate, iarăși, aveți cel mai mare evidențiator. Dacă vreți să diferențiați un 53 de un 63, vă uitați direct la bara spate, la țevile de evacuare. Pe versiunile 53 ai țevi rotunde la spate, 4 bucăți, bineînțeles, în timp ce pe versiunile AMG ai țevi rectangulare, tot 4 la număr. Și asta se aplică la orice model Mercedes-Benz. Dacă vorbim de GT63 AMG, respectiv GT 4-door 53 AMG, tot la fel avem o diferență de același tip.
Da? Deci ăla este cel mai mare diferențiator dacă mașina nu are, bineînțeles, siglele AMG sau 53 pe ea. La fel, aici, dacă sunteți atenți, o să puteți observați foarte ușor diferențele. În față e mai greu să le observi, deși există și în față unele diferențe. Acum, pe toate modelele GLE Facelift s-au schimbat și forma farurilor. Acum avem o altă semnătură luminoasă, nu mai are față de cașalot cum avea înainte, C167. Știți că avea două elemente LED care erau un fel de semicerc întors spre spate. Acum avem această semnătură luminoasă în partea de sus, alături de 2 sau 4 puncte LED. De ce 2 sau 4? Pentru că, în funcție de tipul de far pe care îl ai, o să ai 2 sau 4 puncte LED aici. Adică, dacă ai versiunea de bază, cu farurile LED de bază, pentru că și în nivelul de echipare de bază primești farul LED, ai doar 2 puncte de rulare pe timp de zi LED. Dacă îți iei farurile multi-beam, ai 4, cum avem și noi aici. Alte modificări includ câteva nuanțe de culoare noi, cum e și aceasta, Soda Light Blue se numește, în cazul în care vreți să vă achiziționați. Și o să vedem foarte multe alte modificări la interior. Bine, probabil sunt foarte subtile pentru mulți dintre voi, dar există câteva modificări și acolo. Per total, mașina rămâne un SUV de segment E, adică are aproape 5 metri lungime, când o vezi e destul de mare, e rival pentru mașini precum X5, Q8 sau Q7, depinde cum vreți să le încadrați. Ăsta e segmentul în care operează. XC90, la fel, e un rival pentru mașina asta. Ampatament de 3 metri, deci o să ai loc destul în interior și în portbagajul are 630 de litri disponibil. Trebuie să vorbim puțin de gama actuală AMG, pentru că e foarte interesant cum se poziționează mașina asta ca preț. Și acum o să înțelegeți de ce vedeți atât de multe pe stradă, pentru că personal mașina asta mi se pare best buy în gama Mercedes-Benz GLE. Da, ați auzit bine. Un model AMG mi se pare best buy. Vă explic imediat de ce. Prețul pentru un GLE începe de la 80.000 de euro, ăsta cu facelift. Și este un diesel 4 cilindri, nu e chiar ce ai vrea dacă te interesează și să te distrezi un pic cu mașina. Dacă vrei să-ți iei un GLE 53 AMG, ajungi la minim 100.000 de euro. Ăsta e prețul de pornire pentru 53 AMG. Dar, în gamă, dacă vrei V8, îți poți lua GLE 580, care vine cu M177, cu un V8 de 4 litri, tactat la 517 cai. Dacă vrei V8, dai 120.000 de euro minim pe mașină și nu vine cu pachet AMG. Avantajul la mașina asta este faptul că când îți cumperi un GLE 53 AMG, orice AMG îți cumperi, ai un nivel de echipare destul de bine dotat. Mașina de față costă 115.000 de euro, în condițiile în care prețul de pornire e de 100.000. Deci avem opționale de doar 15.000 de euro și ai tot ce trebuie la bordul ei. Mai ales sistemul audio mi se pare excelent și îmi place foarte mult și chestia asta din meniul AMG Performance al mașinii, care îți arată un ceas IWC foarte, foarte drăguț. Da? Deci 115.000. Dar am stabilit 6 cilindri GLE 53 AMG, 100.000 de euro. 8 cilindri, vrei V8, 120.000 de euro. GLE 63 AMG costă de la 160.000 de euro. Și sincer am stat și m-am gândit, am condus SL 63 AMG, v-am spus, diferența nu e doar motorul și transmisia. Nu cred că este o mașină cu 60% mai bună. Nu știu dacă merită 60.000 de euro în plus. Sincer, nu știu. E un pas destul de mare în sus, în preț. Nu și în performanță. Bine, în performanță, da, ok. Un 63 AMG coboară sub 4 secunde cu accelerație. Dar, de ce spun că înțeleg această mașină în momentul de față? Pentru că livrează ce caută oamenii la un AMG. Ce caută oamenii la un AMG? Caută, în primul rând, brandul, sigla AMG, să fie veritabilă, nu pusă în parcare la Vitan. Caută un interior de genul acesta, cu scaune AMG, cu sigla AMG, cu volanul AMG cum trebuie, designul exterior de AMG, îl caută. Caută un anumit nivel de performanță, dar în primul rând vor brandul și ce înseamnă el. Ei, GLE 53 AMG le oferă toate chestiile astea și un motor destul de potent și un șasiu destul de potent. Ce vreau să spun este faptul că pentru 90% dintre oameni, dintre șoferii din România, mașina asta poate să facă multe chestii peste nivelul lor de îndemânare.
Sunt absolut convins că foarte mulți șoferi average de pe șoselele României, dacă îi urcă în mașina asta și le spun să meargă tare, se vor speria pentru că vor ajunge la niște viteze și niște limite pe care ei nu le-au experimentat înainte și n-ar ști cum să le abordeze. De altfel știm cât de buni șoferi suntem noi aici în România. După numărul de victime, suntem numărul 1 în Europa la victime pe drumurile publice, din accidente rutiere, bineînțeles. Deci, pentru majoritatea șoferilor, nu numai în România, sunt sigur că și în alte țări, mașina asta este mai mult decât au nevoie. Și atunci, da, ți iei un AMG, ok, n-are 612 cai sau 650 de cai, are 435, dar este mai mult decât de ajuns pentru tine. O chestie de care am uitat să vă vorbesc este modificarea efectuată stopurilor spate. Observați că au o formă subtil diferită cu un element care iluminează în partea de sus atunci când ai pozițiile aprinse și în partea de jos se aprinde stopul de frână. Nu e o modificare uriașă, forma e în mare la fel, dar am vrut să menționez și chestia asta. Și uitați ce vă spuneam de cum arată jantele pe 20 pe mașina asta. Nu sunt jante mici, repet, dar mașina este mare și dă o impresie greșită de multe ori. Hai să ne urcăm în ea să vedem cum se prezintă un AMG GLE 53 pe partea de materiale. Aici cineva probabil a dat cu un material nu știu, un fel de silicon, dar să se vede așa. Ideea e că aici avem material moale la atingere, foarte ok din punctul meu de vedere. Avem piele pe mâner, pentru că mașina asta are o combinație de Alcantara cu piele Napa la interior, așa cum puteți observa. Mânerele pare că s-au operat niște modificări pe partea de finisaje și rezistența materialelor, să spunem. O să vedeți despre ce vorbesc, pentru că modelul anterior a fost criticat foarte mult din cauza asta. Pentru că vorbim de un model AMG cu pachetul Premium Plus, parcă se numește, care costă vreo 7.000 de euro. Avem acest interior în aceste materiale care arată foarte bine, cu centuri roșii contrastante. Nu am ce să critic pe partea asta, se simte foarte bine finisajul, se simte foarte bine asamblarea, chiar nu pot să critic pe partea asta. Avem și un mic tunel de transmisie, nu e foarte pronunțat cum se întâmplă la X5. De exemplu, mi se pare mult mai ok și spațiul în această mașină mi se pare mult mai ok decât la X5. Mi se pare foarte semănător cu ce vezi pe Q8. Aici în spate avem o zonă de climatizare extra. De fapt sunt 4 zone. Avem climatizare pe 4 zone, 2 porturi de încărcare USB Type-C, zonă de depozitare, bineînțeles, și avem acest plafon din sticlă care vine în standard pe 53 AMG, iarăși arată foarte bine. Hai să vedem dacă aveți vreo curiozitate cu privire la spațiul la cap. Niciun fel de problemă. Deci ai loc, eu am un 84, niciun fel de problemă și spațiu față de scaun din față mai este foarte, foarte mult. Și cam așa arată zona bordului. Pare neschimbată și în mare așa și este. Nu s-au modificat foarte multe schimbări. Există acum niște detalii de crom pe aeratoare care, spun cei de la Mercedes-Benz, nu erau disponibile până acum decât pe GLS. Acum sunt și pe GLE. Avem acel material aluminiu brushed aluminum satinat pe planșa de bord, care iarăși am înțeles că este nou. Se extinde și pe panourile ușilor, bineînțeles, unde avem butoanele pentru controlul funcțiilor care reglează scaunul și difuzoarele de la sistemul audio Burmester Surround, și consola centrală a rămas în mare la fel. Dacă funcționează, n-ai de ce să modifici. În schimb, avem o modificare importantă aici. Și vom vorbi despre cum s-a modificat volanul imediat. Mai întâi să facem un quality check și la ușa din față. Materialele sunt de aceeași calitate și în față, foarte ok. Și nu mai scârție, fraților. Nu mai scârție interiorul cum scârția pe versiunea anterioară. Se pare că toate criticile la care au fost supuși la Mercedes-Benz i-au făcut să schimbe ceva, cred eu, și în materialele folosite, dar și în procesul de fabricație. Da? Nu mai scârție interiorul cum se întâmpla pe versiunea precedentă. Așa arată un scaun AMG 2024 în aceleași materiale, oferă foarte mult confort și susținere laterală. Sigla asta AMG arată superb aici și bineînțeles avem centurile contrastante. Scaunul, puteți observa, are foarte multe reglaje, are încălzire, ventilație, are și masaj, o să vă arăt un pic mai târziu, și poți să controlezi și scaunul din partea dreaptă folosind acest buton. În cazul în care pasagerul tău n-a mai mers cu un Mercedes-Benz și nu știe cum să aranjezi scaunul, poți să o faci tu pentru el. Ia uitați aici! MBUX 2.4 update, da? Aproximativ 10 minute durează să-l instalezi, pentru că avem update-uri
over the air. S-a schimbat MBUX-ul, noi o să îl instalăm mai târziu. Acum aparent este o versiune mai avansată, dar până trecem la el. Consola centrală, da, cam la fel arată. Nu s-au schimbat foarte multe lucruri, avem în continuare controlul ăsta sensibil la atingere, care nu e neapărat favoritul meu, dar cel puțin ecranul are touchscreen și poți să reglezi de acolo. Și dacă vă întrebați de ce am lăsat chestia asta aici, păi, na, mi-am luat și eu termos să mă sortez cu mașina, nu? Păi da. Interesant este că avem aici aceste suporturi de pahare care pot să-ți încălzească sau să-ți răcească băutura în funcție de nevoi. Plită de încărcare wireless aici, două porturi USB Type-C. Nu mai avem Android Auto și Apple CarPlay cu fir. Acum conectivitatea se face fără fir, ca să știți. Și clasicele butoane pentru sistemul de climatizare, care par și ele mai solide, mai bine făcute acum pe facelift. Hai să și pornim mașina. Butonul de start este aici jos. Și pentru că am apăsat pe butoane mai devreme, mi-au pornit avariile. O să lăsăm climatizarea pornită, că e ok. Bun, așa arată instrumentarul de bord. Avem în continuare două ecrane de 12,3 inch. Acesta poate fi configurat în mai multe moduri de afișare a informației. Aici avem modul Super Sport, dar poți să intri în configurator, să intri pe Sport, Comfort, Classic și așa mai departe. Super Sport mie îmi place cel mai mult. Are o rezoluție foarte bună ecranul și îmi place cum se vede când accelerezi. Animația asta arată foarte bine. Bun, de ce vă spuneam că s-a schimbat volanul? Pentru că pe modelul vechi nu aveam versiunea asta nouă de volan pe care o găsești pe E-Class-ul nou și pe alte modele lansate mai recent. Adică avem acest double spoke pe modelele AMG, da, cu butoane sensibile la atingere. Iarăși, în continuare, nu sunt preferatele mele, dar îmi plac aceste butoane extra pe care le găsești pe modelele AMG, pe care poți să le configurezi. Aici ai două butoane, aici ai unul rotativ prin care poți să alegi modul de condus. Da? Iar de aici poți să-ți configurezi tu ce să facă butoanele astea. Momentan este setat pentru activare evacuării sport. Foarte mult sunet pompat prin boxe, dar se aude și ceva interesant afară. Și dezactivarea sistemului de control a tracțiunii, bineînțeles, fiind un model AMG, avem și sigla AMG. El e îmbrăcat în piele napa neagră, perforată pe lateral. N-am ce să comentez pe partea asta, decât că nu-mi place toată această aplicație cu butoanele sensibile la atingere. Bun. Sistemul MBUX, v-am zis, a primit un update. Acum are hardware nou, are over-the-air updates, așa cum ați văzut, Android Auto fără fir și Android Auto este afișat acum pe toată lățimea ecranului și pentru că vorbim de un model AMG, MBUX-ul probabil îl știți, vi l-am mai arătat, avem această secțiune dedicată performanței, care îți arată diferiți parametri ai mașinii. Foarte interesant. Ce mi se pare mie cel mai tare, asta am mai văzut-o pe SL63 AMG, asta n-am mai văzut-o până acum. Ai un timer făcut în colaborare cu cei de la IWC care arată absolut genial. Îmi place de mor. Oricum mie îmi plac foarte mult ceasurile, am și foarte multe ceasuri și IWC face niște ceasuri absolut geniale. Bun, cam așa arată interiorul, deci nu sunt modificări foarte mari, dar sunt făcute acolo unde trebuie și cea mai mare îmbunătățire pe care o observ este calitatea asamblării, da? Deci nu mai scârție bordul, nu mai face ca toți dracii cum făcea înainte. Foarte bine, bravo Mercedes-Benz. Asta se întâmplă când ne facem vocea auzită. Acum, hai să vorbim puțin și de rivali. Rivalii pentru această mașină, din păcate, au V8. Adică vorbim despre X5 M60i, V8 4530 de cai și Audi SQ7 V8 4 litri 507 cai. SQ8-ul este cel mai rapid, undeva la 4,1 secunde până la 100, dar este și cel mai scump ca preț de pornire, undeva la 120.000 de euro. X5-ul M60 este mai scump decât asta cu vreo 7.000, 117.000 preț de pornire, 107.000 preț de pornire, asta are 100.000 preț de pornire. Și în continuare rămâne cea mai avantajoasă. Sigur, dacă vrei și tu V8 pe GLE-ul tău, poți să-ți iei GLE 580, v-am spus, pornește de la 120.000 de euro, dar nu este un model AMG. Vrei AMG, ori ți iei asta, ori ți iei plug-in-ul de 544 de cai. O decizie, din punctul meu de vedere, destul de grea. Dar personal, acum cel puțin, înțeleg despre ce este vorba pe GLE 53 AMG. Și sper că am făcut lumină cu ocazia asta și pentru voi. Poate vă întrebați același lucru ca mine, nu știu. Pe mine m-a ținut din somn mașina asta azi noapte, pentru că nu înțelegeam înainte să o preiau, nu înțelegeam exact ce vrea de la viața noastră și ce propune. Acum înțeleg foarte bine și înțeleg de ce sunt atât de populare mașinile astea. Chiar când veneam spre filmare,
Eram pe drum, a trecut pe lângă mine un alt GL 53 AMG care era cupe și tot facelift. Da. Spuneți-mi ce părere aveți voi. Pe care din aceste mașini ați achiziționa-o? Cum vi se pare acest pachet per total? Și bineînțeles, dacă v-a plăcut acest clip, dați-mi un like, un subscribe, deveniți membri ai canalului pentru beneficii exclusive și până data viitoare, nu uitați să vă hrăniți pasiunile. Ciao!